Salutare, dragi elevi! Astăzi o să descoperim câteva informații surprinzătoare despre emoții. Pregătiți-vă să fiți uimiți! Știați că fiecare emoție are o amprentă unică în creier? Frica și fericirea nu doar că se simt diferit, dar și își activează propriile regiuni ale creierului. Cercetătorii pot vedea asta folosind imagistica prin rezonanță magnetică funcțională. Emoțiile noastre pot fi influențate de lucrurile mărunte din jurul nostru. Culoarea unei camere sau mirosurile din aer pot schimba felul în care ne simțim. De exemplu, albastrul poate calma, iar roșul poate zeroenergiza. Și da, pielea noastră poate vorbi prin emoții. Când suntem stresați sau emoționați, pielea poate deveni mai sensibilă, putem simți furnicături sau chiar putem observa erupții cutanate. Interesant, emoțiile pot fi reciclate. Da, ați auzit bine. Frica poate fi reinterpretată ca entuziasm. Această schimbare de perspectivă ne poate ajuta să răspundem mai bine la provocări. Emoțiile și amintirile sunt legate prin timpul subiectiv. Emoțiile intense fac amintirile mai clare și detaliate. Cum simțim că trece timpul poate afecta emoțiile legate de acele momente. Surprinzător, creierul nostru poate reacționa la emoții înainte de a gândi conștient. Reacțiile de panică apar instantaneu în situații periculoase, ajutându-ne să luăm decizii rapide. Nu toate emoțiile sunt bune sau rele. Toate emoțiile au un rol adaptativ. Anxietatea ne face atenți la riscuri, iar tristețea ne ajută să vindecăm pierderile. Râsul poate diminua efectele emoțiilor negative. Râsul reduce hormonii de stres și stimulează eliberarea de endorfine, ajutând la gestionarea anxietății și stresului. Postura influențează emoțiile. O postură încordată poate întări frica, pe când una relaxată poate spori încrederea și reduce anxietatea. Emoțiile sunt strâns legate de sistemul imunitar. Stresul cronic slăbește imunitatea, pe când emoțiile pozitive, precum fericirea, pot întări sistemul imunitar. Asta a fost tot, dragilor. Emoțiile sunt incredibil de complexe și influențează multe aspecte ale vieții noastre. Până data viitoare, aveți grijă de voi.